Drojdea este o ciupercă unicelulară cu un conținut ridicat de proteine. Ea este un produs natural care conține multe micro- și macroelemente utile, vitamine, aminoacizi și diverse minerale. Drojdea este folosită ca îngrășământ pentru un grup mare de plante cultivate. Pe lângă roșii, o astfel de nutriție va fi apreciată de ardei și castraveți. La udarea roșiilor cu drojdie, microorganismele benefice intră în sol. Ca urmare a reacțiilor chimice, compoziția solului se modifică, iar acesta este saturat cu oxigen și substanțe utile. Tufele de tomate răspund pozitiv la acest tip de îngrășământ. Crește rezistența plantelor la boli și condiții nefavorabile de creștere, de exemplu la schimbările bruște de temperatură. Imunitatea plantelor se îmbunătățește, rădăcina își mărește creșterea, devine mai puternică și mai ramificată. Mai multe flori și fructe apar pe tufe puternice cu o tulpină și o rădăcină puternică. Roșiile sunt udate cu drojdie atât afară cât și în solar sau sere. Diferența de aspect a roșiilor poate fi observată cu ușurință dacă o parte din ele sunt udate cu apă obișnuită și o parte sunt hrănite cu apă cu drojdie. Deja, la câteva zile după udarea plantelor cu un astfel de îngrășământ, frunzele devin mai strălucitoare, iar legumele își cresc rata de creștere. Drojdea este o modalitate destul de economică și foarte eficientă de a îmbunătăți randamentul roșiilor. Este ușor să facem acest amestec pentru plante acasă, iar rezultatul unei astfel de nutriții suplimentare depășește așteptările. Avem nevoie de 5 litri de apă. Lichidul trebuie să fie cald pentru a începe procesul de activare a microorganismelor vii. În această apă se pune un pachet de drojdie uscată sau un pachet de drojdie proaspătă. Se adaugă 2-3 lingurițe de zahăr. Amestecul se lasă la infuzat 2-3 zile. Apoi se diluează cu apă în raport de 1:10 și se efectuează udarea sau irigarea. Pentru a fi și mai eficientă în această soluție mai putem adăuga gunoi de pasăre uscat și sau cenușă de lemn. O astfel de soluție va ajuta la refacerea rezervelor de potasiu care se pierd în timpul fermentației drojdiei. Dacă nu ați fertilizat răsadurile de roșii cu drojdie, atunci puteți aplica acest îngrășământ imediat după plantare. Dacă ați fertilizat deja, trebuie să vă asigurați că au trecut minim 3 săptămâni între fertilizări. Nu este recomandat să folosiți hrănirea cu drojdie mai mult de 3 ori pe sezon. Baza proteică a unui astfel de îngrășământ poate provoca apariția unui număr mare de paraziți în sol. Drojdea absorbe o cantitate mare de potasiu și calciu din sol, așa că se recomandă combinarea unei astfel de hrăniri cu cenușă de lemn în sol.